Din nou pe Balta Puiești. Astăzi, 3 octombrie 2015. Este un timp minunat, foarte frumos afară. Am venit pe la ora 7 pe Baltă, însă mi-am instalat zona de pescuit opus față de unde am fost dățile trecute, pentru că locurile erau deja ocupate. Zona este frumoasă. Deci uitați pe malul opus. Am stat de câte ore am fost. Însă de data aceasta au fost locurile ocupate, așa că m-am instalat aici. Și aici este foarte frumos, dar peștele nu a vrut să tragă. Deci până la ora asta, 11 și jumătate, nu am decât 3 icarași și o roșioară, la boabă de porumb și la râmă. În rest, nimic față de rândul trecut, când măcar la undiță a mai mers ceva mai bine. Acum nimic, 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 nimic. Nu știu de ce, poate că a fost vremea asta rece, dar ce să mai zicem. Nici cei de pe partea opusă n-au prins, unii au plecat deja. Au mai rămas câteva mașini. Și mai avem răbdare, mai încercăm, poate, poate o cădea ceva. Inițial, după poziție, am zis că o să dau lovitura. Poziția este foarte frumoasă. Treaba de acasă nu se potrivește cu aia din târg.